toată lumea, eu sunt Suti și astăzi o să vă învăț cum să vă trolați prietenul la un concurs de construit. Asta va fi un mic short, nu va fi, va fi un mic short, doar un step, un pas ca să vă trolați prietenul. Prima dată o să vă dau link în descriere de la mod, cum să le descărcați, pe aceea să le puneți. Trebuie să aveți 1.18.2 Fabric Studio, Fabric OptiFabric, eu am acum Fabric Loader. O să vă las și la Fabric Loader link în descriere. Și da. Și voi vă întrebați cum am făcut rost de aceste moduri și hai să vă arăt și modurile. Paint, Glass, adică uitați de astea, blocuri de astea așa, vezi? Bun, o să vedeți chiar acum. Hai să vă arăt. Ok, bun. Haideți să vă arăt. Ok, dați Windows R și dați, scrieți așa, procent, data procent. Dați ok. Da, mergeți la Minecraft. Și astea sunt modurile pe care o să vi le las. Ok. Bun. Nu, o să vă las doar World Edit. Only Glass, Malilib, Litema. Nu, fără litematica, nu. Și Jeff, nu. Important este să aveți doar Jeff Painting și World Edit. Bun. După ce intrați pe primul link din descriere, aveți acolo descrierea modul, 2 puncte și HTTPS da, în fie. Dați pe el și îl descărcați. Va fi din Boostelar. Completați pasul. Și da, ok. Ok. Le dați la Minecraft Mods așa și după aceea intrați pe Minecraft. Bun. Haideți să vedem. Luați paleta large canvas și easel. Desenați aici ce vreți voi. Puneți asta, asta și asta. Și acum dacă desenați, hai să zicem, hai să zicem 4 blocuri. 1 de dirt, 1 de dirt. Faceți un bloc de dirt, bam. Și nu, hai doar 2 blocuri. Nu, hai doar un bloc. Și unde ăsta? Oh, nu. Și unde ăsta? Bun. Dați sign și dați grass block. Wow, ok. Uitați-l aici. O să vă apară un bloc. Și dacă voi desenați acum nici nu știu. Oh my god, stai că mi-a venit de un om de zăpadă. Ai venit și mie așa. Unde? Că eu mă uit la videoclipuri cu hack de desenat. Asta este un hack pentru Minecraft Fabric 1.18.2. Bun. Ați aici. Bun. Puneți ăsta. Ok, puneți așa. Ok. Vom stați așa ca filmez cu display capture.
Da, hai că n-are nimic. Ne luăm pânul nostru. Zici că fac un ștrumf. Vreau să fac mai mult verde aici. Ok. Ok, bun. Am revenit. Facem așa. Hai să facem cu grec să nu se confunde. Bam. Ăsta. Știu că ar trebui să-l fac. Am să-l dăm fie. Ok. Bun. Hai să facem și nasul ăsta portocaliu de... Nas de nas. Haidem Sign Snow Man. Bă, jos 0, 1 și... Ok. Ce, bă? Bă, cum? Uitați că mi l-a făcut. Și ăștia mi l-a făcut. Bă, eu credeam că o să-l facă negru, frate. Nu, ăștia să-i facă albi. Le-a făcut negri. Mamă. Bă. Și nici nu i-a făcut pălărie, și-a făcut pălărie. Deci, eu chiar vreau... Mama, am și uitat să-i fac mâinile. Și le-a făcut. Vă recomand acest hack, este extrem de bun și cam atât a fost. Pa, pa!